Bun găsit tuturor! Colonelul în rezervă Marinică Zărnescu a fost prins după ce a vânat de aproximativ 20.000 de euro. Acesta nu avea autorizație să vâneze și nici nu era sezon. Colonelul din rezervă a mers la vânătoare în pădurea Găvande din Vaslui cu încă 3 prieteni. Oamenii din satul Bogdan au auzit focuri de armă și au alertat autoritățile. Cei de la ocolul Silvic au găsit vânat un cerb, o ciută și un căprior. În timp ce polițiștii le verificau actele, cei 4 bărbați au încercat să fugă, însă au fost prinși și duși la audieri. Acum sunt cercetați pentru braconaj. E o ciută. Chiar dacă nu era sezon și nici n-avea autorizație pentru căprioare, colonelul în rezervă Marinică Zărnescu împreună cu 3 prieteni s-au dus la vânătoare în pădurea Găvande. Oamenii din satul Bogdan au auzit focuri de armă și au alertat autoritățile. În mașină a fost găsită o femelă de cerb comun, o ciută matură și un căprior. Nu s-a emis nicio autorizație pentru asemenea vânat care s-a recoltat. Deci, practic, este un braconaj. Să le verificăm permisele de armă, permisele de vânătoare. Zărnescu nu îi se ridicase odată permisul? Era în cercetări. Acum... Braconierii au fost surprinși la intrarea în Vaslui și legitimați. Eram trecător pe aici și am auzit mașina poliției cum dă de clansoare, să oprează, nu știu, trage pe dreapta, trage pe dreapta. În timp ce polițiștii le verificau actele, cei 4 au plecat, dar au fost prinși și duși la audieri. Fostul șef de poliție a fost chiar ironic cu jurnaliștii. Cine a pușcat animalele? Care este pedeapsa pentru braconaj? Știți ce riscați? Aveați autorizație? Cum vă simțiți, fost polițistul cercetat? Mă simt bine. Marinică Zărnescu mai e cercetat într-un alt dosar după ce anul trecut a omorât un câine vagabond cu arma din dotare. Atunci au fost ridicate pușca și permisul de vânătoare. Cei 4 bărbați sunt cercetați pentru braconaj și riscă până la 5 ani de închisoare.